Sute de angajați de la spitalele din Slatina și Caracal, Serviciul Județean de Ambulanță Olt, ISU și Direcția de Sănătate Publică Olt așteaptă să-și primească sporul de risc promis de președinte. La Spitalul Slatina se încadrează pentru această primă angajați din mai multe secții medicale. Este vorba de colegii noștri care, așa cum spune Ordonanța 43, au participat efectiv la transportul, echiparea, evaluarea, diagnosticarea și tratamentul pacienților cu COVID-19. Și angajații de la ambulanță își așteaptă prima de risc. Plata primei de risc acordată conform OUG 43 pentru personalul medico-sanitar și auxiliar care a participat la cazuri confirmate pozitiv va fi efectuată în perioada imediat următoare, având în vedere că sumele au fost alocate de către Ministerul Sănătății. De această primă va beneficia un număr de 48 de angajați. Dacă pentru lunile mai și aprilie banii vin de la Uniunea Europeană, pentru luna martie fondurile vor fi alocate printr-un parteneriat între Ministerul Sănătății și Casa Națională de Asigurări de Sănătate. Este vorba de 306 persoane, personal medical și auxiliar sanitar de la nivelul Spitalului Județean de Urgență Slatina și alte 20 de persoane de la nivelul Spitalului Municipal Caracal, care este spital suport COVID pentru Spitalul Județean de Urgență Slatina. Acești bani vor veni pentru luna aprilie și pentru luna mai în cadrul unui proiect depus la Ministerul Fondurilor Europene, deci sunt banii europeni. Personalul medical este cel mai expus riscului de îmbolnăvire de COVID-19. Ei sunt în prima linie a luptei, intră primii în contact cu pacienții și îi tratează pentru această infecție periculoasă. Potrivit statisticilor, aproape un sfert dintre bolnavii de COVID-19 din România sunt cadre medicale.